country flag is this? France. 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 Mon ami Didier. Oui, monsieur, très bien. Oare să-mi iau un BMW seria 5? Da, frate, seria 5. Ce mai muncesc că mi-au? Un singur test mai facem. P, locație și pula ta, casă direct, R, router DG, X, e casă. Asta a fost ultimul test. Ce-ți faci broaștele? Sunt amărât să văd de steaua mea. Ce să mai spun, poate mănânc ceva. Sunt amărât. Jonathan, Jonathan. Păi bă, pierzi o dată, de 2, de 3, zi-mă de 5 ori. Dar spune eu că și când ai prins o plată, acolo în sala aia, și ți-a plătit, păi ai recuperat și banii din urmă și peste încă de 3 ori mai mult. Sau poate și de 10 ori mai mult. Ascultă-mă ce zic, că când vrea să-ți facă plata acolo, păi îți dă, frate. Ce clădim, ca cum a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Toți vorbiți când lipsește un jucător. O eliberare frumoasă la un bibanel luat pe sălbatic. A plecat. Măgâncă pe european, verde în cap, dar la cur ești roșu. S-a întors beleaua și dă de pământ cu moșu. Să că, bă, ce insistente, javra, dracu. Du-te, dracu, mă, la jirava e locul tău. Mă sună în continuu așa. Vede că nu-i răspunzi, băgător de seamă. Altfel nu poți să-i numești pe ăștia. Ăla micu, juniorul, pictează, mă. Luai așa cu arelele în pulă să-i leu. Da, lasă-l mă să picteze. Ce dracu ai cu el? A, mă, că numai eu știu câte milioane dau pe vopselele alea. Și pe lacuri, și pe pânze, și pe dracu. Bă, dacă mai chiuriți de la școală la anul, vă iau un Champions League pe șantier. Băi, dragi, dar de unde vin, la ora asta? Am întâlnit și la joacă cu copiii. La ora asta, mă, nesimțitule. Acum mă duc acasă. Băi, dar tu ce meti în joci, mă? Ce jocuri? Stai în genunchi, bă, nu ies. Dar n-a făcut nimic de ea. Toți play. 150 depinde. De câte ori pe săptămână lucrezi cu ziua? Depinde, când e nevoie, mi-aș aproape 3 zile pe zi. Când depinde acum termin ziua aia și a doua zi. Bă, voi care se dă la nevastă mea e mort. Și doar asta ne umple fețele de zâmbete. Și bag talpa în podea ca să uit problemele. Mă simt la fel în Dacie sau GLE. Vin cu Which country's flag is this? I don't know flag. Portugal, maybe? I say Ciupegu Melisia. Preșandează fresh și zavalandiu pe vega savalan. La mașină. Pasat. Volkswagen, das Auto. N-au nicio mai mare. Florile tale, florile. A început de ieri să cadă câte un fulg. Mamă, ce poezia mea preferată. Aule. Nu văd pe nimeni, nici nu răspund la mesaje. Sunt mult prea sus, 163 de etaje. Pe Burj Khalifa nu am chef de anturaje. A venit șeful, presa vrea ia reportaje. Văd mai bine lumea de pe Burj Khalifa.
Dați futus familia în gură să spudă bulangiu. Abia mi-a ținut-o pe aia, bă, în cap. 1.800.000. Dar dă-mi dracu și mie 2 linii de șeptar, ce dracu e? Am avut un cal mai acum vreo 20 ani. Stai să iau o gură de spică. Stai să-mi sparg gugulea. Dumnezeu, mătii Guzanu, mătii. Biserica mătii Guzan, hoticio. Se poate. Am venit, bună ziua, mulțumesc, am plecat. Când am rancolat, păreai mâță blândă. De fapt era lupul ce stătea la pândă. Îți dădeam să ai mai mult decât alții și plecai la circă să dai declarat. Era în mâna mea, dată investează de fac mare. Tu scriai de mine dosare peste dosare. Nu mi-a venit prea bine să aflu că am fost trântat, la fel ca Totorina, de cel mai apropiat. Pentru gușterii Cu parfum de femeie. Mi-ai făcut rău, m-ai pus sub cheie. Cumpără-ți haine de femeie. Nu ești bărbat, ești panoramă. Un șmecher cu parfum de damă. Mi-ai făcut rău, m-ai pus sub cheie. Cumpără-ți haine de femeie. Nu ești bărbat, ești panoramă. Un șmecher cu parfum de damă. Ce cauți la volan, mă? Mi-a trimis tata să parchez mașina. Tactul te-a trimis să parchezi mașina? Unde e tactul? În casă doar. Da? Copilul de 7 ani ajunge cu greu la pedale, dar asta nu înseamnă că nu reușește să parcheze autoturismul în fața porții. Din imaginile filmate de un localnic din 2 mai și trimise pe Fii Observator, se vede că se sperie abia în clipa în care este prins că face un lucru interzis. Însă nu e prima dată când băiețelul este la volan. Pe imaginile surprinse pe camerele de supraveghere se poate observa cum copilul de 7 ani iese din casă, ajunge aici, urcă la volanul mașinii, face mai multe manevre, apoi continuă cursa singur în autoturism. Localnicii l-au filmat de nenumărate ori în timp ce conduce, însă le este teamă să intervină. Tatăl puștiului este cunoscut pentru comportamentul agresiv. A fost surprins de camerele de supraveghere în timp ce își bătea soția în plină stradă. Tot camerele de supraveghere l-au surprins pe tatăl copilului care coboară relaxat din mașina condusă de Micunealta secretă! Asta e o unealtă ce ne va ajuta mai târziu